Vă salut, prieteni, bine v-am regăsit! Sunt Bogdan Gamaleț și azi vă prezint un material despre viața în România, pregătit și documentat de jurnalistul și scriitorul George Hodorogea. Uite, gaura nu e gaura. Una se spune, alta se fumează. Pantalonadele ministrului de finanțe. Într-o zi proastă, în care probabil nu-și băuse cafeluța, domnul ministru de finanțe Adrian Căciu, cu ochii prea tulburi și destul de agitat, ne-a anunțat că bugetul de stat a intrat la apă și astfel avem o gaură de 20 de miliarde de lei. Și, plini de responsabilitate, domnii de la guvernare, în frunte cu habarniștii în economie de piață, dar de Ciucă și Ciolacu, au ieșit la declarații aiuritoare despre vinovați și cum vor ei, politicienii, să resusciteze economia pentru a petici gaura neagră bugetară. Ciolacu o ține pe a lui cu impozitarea progresivă și taxarea marilor companii, iar Ciuca de Ciucă a și găsit vinovații. Marile companii fac evaziune. Degeaba au ieșit economiștii făcuți pe bune și nu la apelul de seară și au spus exact invers. Marile companii sunt cele care achită totul și la timp. Evazioniste fiind, culmea, secretul lui Polișinel, companiile de stat. Scandalul fiind prea mare, finanțistul lui Pește Prăjit, adică domnul Căciu, a ieșit la rampă și a fumat altceva decât anunțase tot el, nefericitul. Gaura la bugetul de stat nu iese de 20 de miliarde de lei. Încetinirea colectării veniturilor se cifrează la 4,7 miliarde de lei față de programat. Și cică are și soluții? Dacă România are arierate recuperabile de încasat de 25 de miliarde și o evaziune fiscală estimată la 12%, nu credeți că este bine să întărim colectarea? S-a mirat individul uitând că vorbește de funie în casa spânzuratului, fiindcă, nu-i așa, ANAF-ul nu este la noi în curte, ci chiar în ograda păstorită de ministerul lui Căciu. Dar soluția cea mai bună pentru redresarea bugetară, Adrian Căciu, ca un bun creștin ortodox, o vede doar în mâna lui Dumnezeu. Să dea Dumnezeu ca la rectificare veniturile să fie pe măsura estimatului și atunci poate găsi ca supliment un pachet de măsuri pentru populație. Și mai găsește un vinovat. România a fost băgată cu bună intenție în procedură de deficit excesiv de o guvernare de dreapta, care s-a cerut în procedură de deficit excesiv. Există documente în acest sens, deși Europa suspendase această clauză. Procedura ne-a dus la un deficit de 9,4% în 2020, apoi era programat să fie 7,1%, dar am venit și am reușit să-l facem 6,7%. Cu alte cuvinte, ministrul aruncă pisica în curtea aliaților liberali și invocă Europa. Dar uită să spună că el și socialiștii lui nu fac deloc ce zice UE, adică nu echilibrează sistemul unic de salarizare și nu renunță la pensiile speciale. Și, în plus, uită ipochimenul să spună că a greșit grav când a calculat bugetul pe 2023, bazându-se pe fantomatice încasări de taxe, impozite și mai ales celebra TVA. Dar Baba Vanga de la finanțe face și predicții aiuritoare. Anul acesta, chiar dacă e o încetinire, o să avem cele mai mari creșteri economice din Europa. Europa a răcit. Cum vine asta, economistule, care nu ești? România dă înapoi, dar o să aibă cea mai mare creștere din UE? Și cum se face că Europa a răcit, dar noi suntem cei care tușim? Plenul Camerei Deputaților s-a reunit pentru dezbaterile de la ora guvernului, unde a participat ministrul finanțelor Adrian Căciu, dezbaterea politică fiind solicitată de grupul parlamentar al USR și a avut tema dezastrul încasărilor la buget din primele 3 luni ale anului.
situația îngrijorătoare a deficitului bugetar. În debutul dezbaterilor, deputatul USR Claudiu Năsui a declarat: am ajuns să repetăm acum, în luna aprilie acestui an, scenariul de anul trecut. Ministrul mincinos care a umflat anul acesta veniturile așa cum a făcut-o și anul trecut, caută din nou bani. Nu știe de unde să mai facă rost. Și atunci întrebarea e: ce veți face, domnule ministru? Veți crește din nou taxele, precum un contabil comunist, sau veți continua să ipotecați viitorul țării noastre, îngropând-o în datorii? La acuzele aduse, Dal de Câciu a făcut apel, ca de obicei, la popor. Toți cetățenii ne cer ca statul să fie mai slab, mai suplu. Nu cred că este greu să facem acest efort împreună și să reducem din cheltuielile bugetare. Casa de pensii din scandal în scandal. Conform presei, este un scandal uriaș la Casa de pensii și se cere intervenția procurorilor după ce acolo s-a lăsat cu amenințări. Șeful Casei Naționale de Pensii Publice, Daniel Baciu, l-ar fi amenințat pe șeful Casei Județene de Pensii Mehedinți, CJPM, Mihai Plăvițu. O înregistrare a fost pusă la dispoziție presei locale de către Plăvițu, care solicită intervenția procurorilor și îl arată cu degetul pe Daniel Baciu. Solicitarea lui Baciu, pe care i-a făcut-o lui Mihai Plăvițu, suna astfel: ți-am zis să refaci organigrama, să-ți creezi un post, iar apoi să revii pe postul acela. Mai mult, la finalul înregistrării făcute publice de Plăvițu, Daniel Baciu îl amenință că o să rămână pe drumuri dacă nu părăsește șefia Casei Județene de Pensii Mehedinți, în condițiile în care Mihai Plăvițu spune că are funcția ocupată prin concurs. Dar scandalul Baciu-Plăvițu a fost doar o picătură de apă în oceanul care a urmat. Cu câteva zile în urmă, guvernul anunțase reduceri la cheltuieli publice pentru a repara uriașa gaură din buget. Chiar ministrul Muncii, Marius Budăi, în subordinea căruia se află și Casa Națională de Pensii, a declarat că achizițiile de mașini vor fi blocate. Dar minune! După câteva ore, casele de pensii județene au achiziționat 60 de automobile scumpe. Budăi a revenit și a declarat că mașinile fuseseră contractate mai demult. Dacă ar fi fost așa, nu era scandal, ci doar o nouă imoralitate obișnuită a guvernanților. Însă minunea s-a devoalat repede prin bunăvoința unor directori județeni care au declarat presei că ei nu au cerut mașini noi. Parlamentarii USR au cercetat scandalul și au aflat cu stupoare că, exact în aceeași zi, fiecare casă județeană de pensii a licitat mașini, culmea, de la același furnizor, de parcă se înțeleseseră cu toate, cu o zi înainte. Iar mașinile nu fuseseră prevăzute în bugetele lor pe 2023. Întrebarea care se pune este: de ce ministrul Budăi a mințit și de ce s-a ales o singură firmă? Oare să fie vorba de celebrul parandărăt românesc? Cel care a dat știrea presei despre ciudata achiziție a fost coordonatorul Departamentului de Politici Publice al USR, Cristian Ghinea, care a transmis într-un comunicat că ministrul Muncii, Marius Budăi, cumpără 60 de mașini pe procedură de urgență, în condițiile în care președintele PSD Marcel Ciolacu, viitorul premier, a declarat că e prima dată când statul strânge cureaua. Și o notă interesantă: fiecare mașină a costat aproape 30.000 de euro. Restul este simplu, înmulțiți și dumneavoastră ca să vedeți cât de econom este domnul ministru al Muncii, Marius Budăi. Și un ultim scandal. De câteva zile se fac presiuni la nivel înalt ca fondurile private de pensii să fie naționalizate în favoarea Casei Naționale de Pensii. Dar atât deocamdată, însă cu siguranță o să revenim asupra acestui subiect. Senatoarea Diana Șoșoacă a luat-o din nou pe arătură.
Scandalagioaica senatoare a făcut un scandal de proporții în Parlamentul României cu prilejul ședinței comune a Camerei Deputaților și Senatului de marți 9 mai, în momentul în care în plen s-a intonat imnul Europei. Cu doar câteva zile în urmă, Diana Șoșoacă se întâlnise cu ambasadorul rus la București, la o recepție organizată de ambasada Rusiei cu ocazia aniversării a 78 de ani de la victoria aliaților împotriva Germaniei naziste în al doilea război mondial. Oricum, se știe, Șoșoaca este rusofilă convinsă și nelipsită de la evenimente organizate de ruși la ambasada lor. De asemenea, se cunoaște faptul că senatoarea cere ieșirea României din Uniunea Europeană și din NATO, ceea ce întărește opinia analiștilor că domnia sa nu este altceva decât o flașnetă putinistă. A, în niciun caz, întoarceți-vă, a strigat senatoarea Șoșoacă în momentul în care în plenul Parlamentului au fost auzite primele acorduri ale Odei Bucuriei din Simfonia a IX-a de Ludwig van Beethoven, imnul Europei. Nu ne interesează imnul Europei, jos cu Europa! A strigat Șoșoacă spre colegii parlamentari în timp ce filma un live postat ulterior pe contul său de Facebook. N-avem nevoie de Europa, rușine să vă fie! Rușine să vă fie, trădătorilor! Europa nu este o țară! Cum să intonați imnul Europei înaintea imnului României? Urlând și vociferând și proferând injurii, Diana Șoșoacă a început să se plimbe printre băncile din plen, în timp ce îi filma pe senatorii și deputații ridicați în picioare cu ocazia intonării imnului Europei. Trădătorilor care sunteți! Ăștia trădătorii care se ridică la comandă! Nemernicilor! Ați trădat România! După imnul Europei, în plen s-a intonat imnul României, pe care Diana Șoșoacă l-a cântat cu voce tare și l-a și adaptat. Acum ori niciodată să dăm dovezi la lume că n-aste mâni mai curge un sânge decebal, mărețul decebal. Dar în varianta originală versurile sunt că n-aste mâni mai curge un sânge de roman. Se știe că Șoșoaca îl consideră pe Traian un hoț și îi promovează ideea că țara noastră să nu se mai numească România și noi români, ci Geția, respectiv locuitorii fiind geți. Spre finalul intervenției sale, Șoșoacă i-a făcut trădători inclusiv pe membrii grupului parlamentar AUR. N-au făcut nimic, n-au luat nicio atitudine. Patrioți de hârtie. Ăștia sunt mari patrioți AUR. HAUR. Ăștia vă sunt trădătorii neamului. Unul nu a luat atitudine pentru intonarea imnului României. Toți s-au ridicat să intoneze un rahat de imn al unei țări inexistente, Europa. Trădători de neam și țară. Hai, sihtir, AUR! Cu vulgaritatea senatoarei suntem obișnuiți, dar ne întrebăm până când Parlamentul o mai suportă și de ce nu ia nicio măsură. Dacă un român simplu ar fi făcut exact ca Madame Șoșoacă, ar fi fost săltat de poliție, amendat și s-ar fi deschis și dosar penal. Apropo, nu sunt scrise în primul paragraf al Constituției României următoarele? Cetățenii sunt egali în fața legii și a autorităților publice, fără privilegii și fără discriminări. Nimeni nu este mai presus de lege. Păi, domnilor guvernanți, oare se aplică legea și în cazul Șoșoacei? Sau cuvintele din Constituție sunt doar vorbe goale? Războiul din Biserica Ortodoxă se amplifică. După cum se știe, propunerea unor intelectuali, susținută și de mari prelați, a stârnit un imens scandal în interiorul Bisericii Ortodoxe Române. Intelectualii propuneau ca și ziua Paștelui să fie calculată precum ziua de Crăciun, după calendarul nou de stat gregorian, și nu după învechitul iulian. Această corectă modificare ar fi avut ca urmare faptul că și ortodoxii vor putea sărbători Sfintele Paști odată cu ceilalți creștini din diferitele confesiuni.
O propunere de bun simț, dar care i-a făcut pe Habodnici să se scandalizeze, în frunte cu Teodosie și Calistrat, care vor să rămână cu Paștele stabilit de Biserica Rusă aflată sub puterea lui Stalin. De altfel, amândoi prelații sunt apropiați Federației Ruse și îl admiră pe țarul Putin. Arhiepiscopul Tomisului, înalt preasfințitul Teodosie, care de-a lungul timpului s-a poziționat prin mai multe declarații controversate, iar în timpul pandemiei a contestat măsurile anticovid impuse de autorități, a reacționat în discuția privind celebrarea Paștelui la aceeași dată de către întreaga creștinătate, spunând că îi compătimește pe catolici care nu au lumină sfântă. Apoi, purtătorul de cuvânt al Patriarhiei, Vasile Bănescu, l-a atacat pe înalt preasfințitul Teodosie prin mai multe mesaje postate pe Facebook. Zvârcolirile cele mai înfricoșătoare au fost înregistrate previzibil în anticul oraș Tomis. Recent, Teodosie l-a calificat pe Bănescu drept un om vrednic de compătimire, care are nevoie de rugăciune. Cred că este un accident în viața lui, în mintea lui. Are a doua soție care a fost categoric împotriva religiei și atunci ce să aștepți dintr-o astfel de atmosferă de familie? Dumnezeu să-l ajute, ne rugăm pentru el. Bănescu, care niciodată nu vorbește în nume propriu, citiți printre rânduri, a replicat dur. Minciuna cruntă, insolentă și obscenă expectorată public, atacul la persoană și mai ales la familia cuiva, atac alimentat de ură creștină și furie provocată de confruntarea cu realitatea, nu de vreun strop de adevăr, dezonorează total și zgomotos pe absolut oricine. Când acest oricine e însă un reprezentant oficial al bisericii, o persoană care s-a compromis personal până la creșterea stufoasă în jurul ei a unui bogat folclor public, infrabisericesc deloc favorabil, care a polarizat major comunitatea eclezială, sfidând în formă continuată Patriarhia Română, legea, binele comun și interesul național, persoana asociată azi cu simpatia declarată pentru un dictator declarat criminal de război și în timp cu alte lucruri tenebroase care compromit grav inclusiv instituția pe care o reprezintă, într-un asemenea nesfârșit de trist și scandalos caz, situația devine una care l-ar putea invita sau chiar constrânge la scuze publice și pocăință. Toată lumea se întreba unde este patriarhul și de ce preafericitul Daniel tace. Dar iată că a intervenit într-un sfârșit și șeful Ortodoxiei Românești și i-a cerut într-o scrisoare lui Teodosie să pună capăt discuțiilor în contradictoriu cu Vasile Bănescu și cu ceilalți clerici și intelectuali care au cerut modificarea calculului Sfintei Zi de Paști. Înalt preasfinția voastră, trebuie oprită polemica în relația cu domnul Bănescu, deoarece produce tulburare în biserică. Conflictul între un teolog mirean, consilier patriarhal și un ierarh din sinod. Problema distinției dintre poziția oficială a bisericii și opiniile individuale ale ierarhilor, clericilor și mirenilor va fi discutată la următoarea ședință a Sfântului Sinod. De fapt, se știe că între Teodosie și Daniel este un mare conflict, mai ales de când patriarhul a refuzat să-l numească pe Teodosie mitropolit, acuzându-l de fariseism și carierism, iar oricum Teodosie este o piatră de moară pentru biserica păstorită de Daniel și nu neapărat din filorusismul acestuia, ci din multele conflicte cu legea. Conflicte de care prelatul Tomitan a scăpat prin bunăvoința magistraților, care au tergiversat dosarele până faptele s-au prescris. Departe de a se fi stins scandalul, cu toată scrisoarea patriarhului, el mocnește și, cu siguranță, va da în flăcări la primul sinod unde va fi discutată problema calculării zilei de Paște.
Cam atât pentru azi, dar mai avem multe de spus și scris, fiindcă, Miloș, guvernanții ne dau aproape în fiecare zi teme de lucru. Prieteni, sunt Bogdan Gamaleț. Vă mulțumesc, ca de obicei, pentru că m-ați urmărit. Îmi au rămas bun de la voi, însă nu înainte de a mulțumi și prietenului nostru, George Hodorogea. Pe curând!